Acum înțeleg de ce cei mai mulți oameni nu vin la Hristos. Sunt într-o amăgire a minților. Sunt absorbiți de preocupările lor, de plăceri. Sunt robii patimilor. Nu simt nevoie. În viața unora va fi un moment când vor simți nevoie. Un moment de cumpănă, când vor înțelege că nu mai merge așa. Tot ce au crezut ei până la data aceea nu li se mai potrivește, nu se mai regăsesc. Și vor căuta ceva, altceva, cu totul altceva, diferit complet de ce au gustat până atunci. Și acel lucru complet diferit este Hristos. Este o experiență spirituală, nu una intelectuală în primul rând, ci una sufletească. Când în foamea sufletului, în nevoia sufletului, strigi către El. Și de acolo pleacă totul. Este incredibil. Cât de simplu este și totuși cât de greu, pentru că omul nu simte. Are așa o stare de independență, crezând că viața e mai frumoasă fără Hristos. Că are ideile Lui, are plăcerile Lui la care ține și aparent pare că Domnul Iisus vrea să este celui bucuria. Dar este amăgit. Unii își dau seama la un moment dat, alții nu își vor da seama niciodată.